Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare, rac. Vreau să știți că nu am internet, etalarea va fi făcută, dar nu știu când va fi restabilit problema internetului, de fapt. Dar etalarea va fi acolo. Întotdeauna să știți că și o etalare care este pusă, chiar dacă am pus în descriere că este valabil poate pentru o săptămână, 2, 3, este o energie generală și poate fi pe un termen destul de lung. Pentru că îți arată de fapt ce se întâmplă mai departe. Lucru frumos este că acum parcă am libertatea și o deschidere mai mare în momentul în care fac extensia pe Join, unde pot să spun lucrurilor pe nume. Și îmi dă posibilitatea aceasta, chiar dacă am făcut predicții în astrologie, chiar dacă fac lucrurile care le spun pe nume, prefer să fie în altă parte pentru că poate uneori oamenii nu vor să asculte aceste lucruri. Deci cei care sunteți interesați, curioși din fire, aș spune, puteți merge pe extensie, să știți că pe extensie găsiți toate semnele zodiacale, la fiecare postare care vine pentru fiecare semn zodiacal și, bineînțeles, puteți vizita blogul meu. Să vedem ce avem pentru voi. Spre sfârșitul acestei etalări veți avea 3-4 cărți care nu se vor întoarce, le vom întoarce în momentul în care vom intra în extensie, dar vom face o etalare pentru voi aici. O etalare se va încheia. Cine dorește ceva mai mult și în detaliu, și uneori să știți că dau remedii. Remediile respective nu sunt numai pentru anumit semn zodiacal, sunt pentru toată lumea și le pot viziona pe diferite extensii. Să vedem ce avem aici pentru voi, pentru raci. Ce ar trebui să știe racii? Nu ești persoana, dar eu ți-ar spune să nu te bagi brusc într-un bucluc, pentru că ăsta este 5 de bute aici. Aici nu e concurență, aici e un bucluc. Să vedem acum ce avem aici. Un 9 de cupe, pentru că îți dorești neapărat ceva, sau poate chiar este un loc de muncă. Iar aici avem 4 de monede, deci pajul de monede, 4 de monede. Să vedem mai departe. Nu, aici este, cu siguranță este un bucluc, are de-a face cu societatea și în primul rând are de-a face cu, mai ales cei căsătoriți, deci în privința celor căsătoriți, are de-a face cu socrii voștri. Deci ia vedeți ce relații cordiale aveți voi cu socrii voștri, pentru că ține de asta. Deci nu vă băgați în niciun tip de bucluc. Vociferări, ce este, închideți gura, mergeți în fața unei oglinzi, le spuneți tot ce vreți, dar fiți foarte atenți că acea energie vine la voi înapoi, deci faceți o baie la rece pentru a încerca să realizați că de fapt nimic nu rămâne pe acest pământ. Absolut nimic. Nu poți să iei nimic cu tine, nici măcar vorbele respective. Lăsați-i în pace. Hierofantul asta are de-a face cu familia soțului soției și comunitatea în care sunteți, bineînțeles. 9 de spade. Ceva care vă frământă, este numai în mintea voastră. Pajul de cupe. Avem aici 3 cărți care vor termina etalarea, vor fi în extensie, cine dorește, bineînțeles, iar aici pachetul tot la fel îl vom întoarce atunci. Vom face mai întâi clarificarea, după care mai avem încă un set de cărți pentru a vedea care este de fapt, să zicem, etalarea generală, energia generală a acestei etalări. Să vedem aici ce avem pentru voi și de ce intrați în bucluc.
5 de spade, scuze. Nu intrați că veți pierde. E ceva riscant. 5 de spade. Spadele sunt, de fapt, un fel de comunicare, bursă, ceva riscant. Deci, ar fi bine să nu vă băgați în niște lucruri pe care nu le știți sau, chiar dacă ați câștigat cândva, eu, ceea ce văd aici, vă spun, nu o faceți pentru că veți pierde. Este la atitudinea voastră. Dar pentru unii dintre voi, cei care veți intra în bucluc, veți avea probleme cu socrii. 8 de spade. Deci, închideți ochii. Aici vă spune să nu dați la o parte. Închideți ochii. Treceți mai departe. Nu vă interesează. Ce vrea să ne mai spună aici? 5 de spade și 8 de spade. 7 de bâte. Protecția voastră, scutul vostru sunteți voi și atitudinea voastră. Ce ar trebui să faci? Împărăteasa. Pentru mine este o adevărată protectoare. High priest. Preoteasă. Deci, am spus împărăteasa, preoteasă este. Primul lucru care îți spune este să ai o intuiție foarte bună, știi despre ce este vorba, ferește-te să mergi în prezența lor sau să discuți niște probleme și întotdeauna să știi că Marea Preoteasă îți spune, știi secretele, știi despre ce este vorba. Atunci când tu vrei să activezi ceva, activezi din culise, adică prin partenerul tău, nu tu, dacă vrei ceva, dar să ai întotdeauna în minte că Marea Preoteasă îți spune să taci și să aștepți. Este ca și cum nu este treaba ta. Și aveți în vedere că întotdeauna, oricine ar fi din familie, frați, surori între ei, vor vorbi până la urmă. Deci, încercați să nu vă băgați în niciun tip de bucluc. 9 de cupe. Dorința voastră. Vedeți aici, șobolanul acesta vă spune să fiți inteligenți dacă vreți ceva. 10 de băte. Se termină orice obstacol, se termină orice, pentru că tu în momentul acela știi că ai dat la o parte orice gând negativ. Deci s-a terminat. Moartea e o transformare a voastră. S-a terminat. Aici devii fie pasărea Phoenix, fie pur și simplu intri mental într-o depresie la care spui, păi asta îmi doream și uite ce am acum. Nu. Universul știe despre ce este vorba. Pajul de monede. Aici este ca și cum ceva te irită, ceva îți spune că nu poți să le faci, dar iritarea respectivă merge mai departe și cu noul acesta de spade, care îl aveți și 8 de spade. Deci multe spade sunt lucruri care vă irită și voi nu le puteți spune. Este bine să le țineți închise. Pentru că voi sunteți cei care veți câștiga. Deci fii foarte atent. Aici este secretul. Posibil chiar să auzi un secret, să nu-l spui la nimeni. Nu te interesează. Nimănui, absolut nimănui. Este ca și cum tu și Dumnezeu îl știi, pentru că l-ai auzit. Eventual, pentru unii dintre voi, e posibil să vă găsiți un loc de muncă, un alt loc sau progresați poate la locul de muncă. 4 de monede, magicianul.
În momentul în care tu știi să strângi și tu știi să faci niște remedii, să zicem, remediile respective, dacă nu greșesc, chiar le-am dat la extensia de la vărsător. Simple, frumoase, dacă vreți, le luați. Dar ce vrea să-ți spună, de fapt? Că în momentul în care tu aduni bani pentru ceva anume și nu spui nimănui și încerci să schimbi ceva, atunci înseamnă că îți revii înapoi la puterea ta. Magicianul este Mercur. Mercur sunt banii. Remediul pe care l-am dat este pentru magician. Gândiți-vă cine este, de fapt, Mercur. Ce reprezintă în viața reală. Ce avem cu noul acesta de spade, 7 de cupe? Wow! Este un conflict al minții. Nu știi ce vrei, ce vei face mai departe, ce se întâmplă, care este soluția? Care este soluția de a elimina acest conflict și gândurile pe care le ai? Nu neapărat depresie, nu. E ceva care te preocupă și parcă nu ieși din ele sau te autoamăgești, să-i zicem. Eremitul, meditație. Deci, poate vă îmbunătăți stilul de viață prin a face meditație, prin a face yoga, ceva la care să vă liniștească. Pajul de cupe. Posibil să intre cineva în viața voastră. Cei tineri, să aveți parte, de fapt, de un partener sau chiar o căsnicie amoroasă. 4 de cupe, ceea ce vă doriți. Pajul de bâte. E un început. Poate că pe moment nu vi se promite nimic, dar să știți că are un viitor frumos. Asul de bâte, promițător. Pentru unii dintre voi chiar aveți de-a face cu ceva nou. Poate chiar este un loc de muncă sau cineva intră în viața voastră. Ce ar trebui să știm? Cartea Morții, Transformare și Marea Preoteasă. 2 de spade. Regina de bâte. Și 9 de spade. Se repetă din nou 9 de spade. Vreau să clarific acest 9 de spade ca fiind o confuzie a mentalității voastre, o indecizie pe care ar trebui să o luați mult mai ușor în viață sau pur și simplu o schimbare în sănătate. 3 de bâte. Sunt niște planuri pe care voi le-ați făcut și e o confuzie totală pentru că nu se potrivește planul vostru cu ce este în târg. E simplu. Deci, efectiv, vă spune să nu vă mai faceți planuri la care posibil ca acele planuri să nu se întâmple. Lăsați universul să le ia așa cum este. Sau ce nu puteți face, dați-i universului, dați-i lui Dumnezeu, dați-i Arhanghelului Mihail, ocupă-te de ele că eu nu pot să le fac. Simplu. Și veți vedea ce se întâmplă. Aici sunt multe conflicte ale minții. Ce progres îți aduce aici? Hierofantul din nou. Poate mulți dintre voi sunteți atrași de ocult, poate mulți dintre voi
vă spune că trebuie să schimbați un job, pentru că aici Hierofantul îți spune că este ceva nou la care vei excela, dar cu siguranță vei avea succes la muncă. În schimb, în viața personală, în mintea ta, este un stres total. Și nu uitați în ultimul rând că aveți cartea voastră. Voi luați deciziile. Dacă voi doriți un nou loc de muncă, dacă voi doriți să aveți, de fapt, succesul respectiv, depinde de ceea ce vă puneți voi în minte. Ce nu puteți să faceți, dați-le altora. Și încă o dată, mulți sunteți atrași de ocult. Eu aș spune că întrebarea care vine aici, pentru mulți dintre voi, în momentul în care am de-a face cu doi hierofanți și în momentul în care am de-a face cu ceva ce ține poate de familia partenerului partenerei sau e un fel de impactul pe care îl are în cariera voastră ce avem aici cu noul ăsta de spade, posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu ceva la care nu aveți încredere. E ca și cum vi se îndeplinește visul, ca și cum vine ceva la care nu v-ați așteptat, e în favoarea voastră, dar parcă te trage în jos, că nu ai încredere dacă într-adevăr vei reuși. Și posibil pentru unii dintre voi să aibă de-a face cu 3D bâte, cu ceva din călătorii, ceva la care veți pune foarte multă energie și mai ales că aveți și carul. Este o energie ce ține de străinătate pentru unii dintre voi. Deci, gândește-te bine, mai ales cu Hierofantul, să vezi ce atrage, de fapt, dacă este vorba despre o relație, dacă este vorba despre jobul tău, dacă este vorba despre ceva la care tu vrei să faci un nou proiect, pentru că de aici vom vedea ce se întâmplă mai departe. Bani vei face, ai Hierofantul de 2 ori, este Taurul. Bani vei face, cu siguranță, și posibil să faci chiar din străinătate. Vedeți frumusețea astrologiei. Voi sunteți Raci. Lună, soare, ascendent, cum vreți, da? Dar sunteți Raci aici. Casa voastră a 11-a este în Taur. E simplu, adică te duci în spatele tău, cine-i casa din spatele tău? Gemeni. După aia casa cealaltă din spatele tău, casa 11-a, cine este? Taur. Cine este Hierofantul? Taur. Ce-ți spune ție Hierofantul, ăla de 2 ori aici? Că e posibil să câștigi bani care vin din exterior. Ai 3-ul ăsta de bâte. Și aici cauți o soluție, ce ar trebui să faci. Posibil din unii dintre voi prin călătorii. Deci va aduce o schimbare, o realizare. Acum, cum va aduce schimbarea respectivă? Ce schimbări vor fi de fapt în viața ta? Cum se va manifesta? Ce vrea să-ți spună aici tot stresul respectiv sau ce pierzi, să zicem, o vom vedea în extensie. Vom avea aici 2 cărți. Prima carte o vom întoarce, Prințesa de iarnă, și cea de-a doua carte o avem aici. Informația este extraordinar de bună. De ce? Pentru că îți spune adevărul în față, fără prea multe lucruri somptuoase. Asta face această prințesă.
Este ca și cum te trezește la realitate, fii realist, vezi ce trebuie să faci. Nu este o prințesă diplomatică și poate fi energia ta. Este ca și cum te autopui la punct. Disciplina pe care o iei sau ceea ce vrei tu să faci, ți-o dă din start aici sub forma fii realist. Spune ceea ce simți, este adevărul și mergi mai departe. Vom vedea în extensie ce ar trebui să faceți. Numai bine, la revedere!